Gheorghe Paisa, noul șef al Direcției Județene pentru Tineret și Sport Neamț, dorește să îmbunătățească departamentul sport din cadrul instituției pe care o conduce prin cooptarea fostei atlete Alina Militaru. În acest moment, la departamentul sport se află o singură persoană, Daniel Ene, după ce Elena Dabija a ieșit la pensie, iar Mircea Fleșeriu a decedat. Am în gând așa să conving pe Alina Militaru să vină aici la direcție, să poate reușim să, din experiența sportivă, să o mobilizăm și pe experiența administrativă și eventual sau asta era ca plan de viitor, de urgență pentru compartimentul sport. Nici Daniel Iene nu este într-o situație medicală prea bună și este foarte greu de a continua activitatea sportivă. Directorul DJTS Neamț are și o sugestie pentru președinții echipelor din județ, care în ultimii ani s-au confruntat sau se confruntă cu grave probleme financiare. O idee pe care vreau să le o transmit începând cu campionatul următor, că acum este târziu, plasarea fiecărui jucător la câte un sponsor. Deci nu sponsorizarea întregii echipe. O echipă să-și preia un anumit număr de sponsori, iar fiecare sponsor să se ocupe de un singur sportiv. Deci este greu să sponsorizezi o echipă întreagă. Dar parcă unul singur e mai ușor. Cu acel sportiv să fie, poți fi chiar și proprietatea firmei respective sau chiar a unei instituții sau chiar a Consiliului Local. Gheorghe Paisa a fost reinvestit în funcția de director al DJTS Neamț la începutul acestei luni, după ce a mai condus această instituție în perioada 2005-2009.